Biserica Sfântul Nicolae Domnesc este o biserică ortodoxă din municipiul Iași, construită de Ștefan cel Mare în perioada 1491-1492 și refăcută în anii 1884-1904 de arhitectul francez André Lacombe Dunois, prin demolare și reconstruire pe aceeași fundație și aproximativ în forma sa inițială, înlăturându-se adausurile ulterioare. Este situată în centrul orașului, pe strada Anastasie Panu, numărul 65, în preajma vechii curți domnești, între Palatul Culturii și Casa cu Arcade, sau Casa Dosoftei. Fiind situată în imediata vecinătate a vechii curți domnești și pentru faptul că aici au fost unși aproape toți domnii Moldovei, de la Despot Vodă până la Grigore Alexandru Ghica, bisericii i s-a spus Sfântul Nicolae Domnesc, spre a o deosebi de alte construcții cu același hram. În a doua jumătate a secolului al XVII-lea, pentru o perioadă de câțiva ani, Biserica Sfântul Nicolae Domnesc a îndeplinit rolul de catedrală mitropolitană. Începând cu secolul al XV-lea, domnitorii Moldovei au construit curți domnești în principalele orașe ale țării. Acolo locuia domnitorul când poposea la Iași. Curtea domnească din Iași este menționată documentar pentru prima dată într-un document din 8 octombrie 1434. Orașul Iași a început să se dezvolte în vremea domniei lui Ștefan cel Mare, care a refăcut curțile și a poruncit construirea unei biserici cu hramul Sfântul Nicolae în preajma curții domnești înspre est. După mutarea la Iași a capitalei țării, în această biserică au fost miruiți, după stilul unghierii împăraților bizantini, și încoronați aproape toți domnitorii Moldovei, fiind considerată ca biserică domnească. Dimitrie Cantemir descrie acest obicei în lucrarea sa monografică De Cryptio Moldavie. Printre domnitorii care au fost unși în biserica Sfântul Nicolae Domnesc, cronicile îi amintesc pe următorii: Gheorghe Ștefan, Dimitrie Cantemir, Grigore al II-lea Ghica și Constantin Mavrocordat. Ultimul domnitor care a fost uns în acest lăcaș de cult a fost Grigore Alexandru Ghica, la 2 octombrie 1849. Înainte de a participa la alegerea mitropoliților Moldovei, membrii sfatului domnesc veneau aici pentru a asculta liturghia. De asemenea, aici se desfășurau principalele ceremonii religioase ale curții domnești, cu prilejul sărbătorilor de Crăciun, Anul Nou, Bobotează și Paști. În decursul timpului, Biserica Sfântul Nicolae Domnesc a suferit avarii provocate de incendii și cutremure, fiind reparată în mai multe rânduri. Unii cercetători presupun că prima reparație a fost făcută după invazia turcilor din 1538, când este posibil ca lăcașul de cult să fi suferit ceva stricăciuni. Biserica a fost profanată în perioada 20-28 iulie 1672, cu prilejul trecerii prin Iași a sultanului Mehmet al IV-lea în drumul său spre Camenița, când a fost transformată temporar în moschee. În următorii 3 ani, lăcașul de cult a rămas închis până la urcarea pe tron a domnitorului Antonie Ruset, care a fost resfințită. Cu privire la aceste evenimente, cronicarul Ion Neculce a relatat următoarele: Țic atunci
să fie strigat și Hogea în clopotniță la Sfete Nicolaiu, și-au stătut biserica pecetluită până la vinirea cu domnia lui Antonie Vodă. În a doua jumătate a secolului al XIX-lea, biserica era în pericol de prăbușire, având nevoie urgentă de o restaurare temeinică. În primăvara anului 1884, la cererea unor deputați, s-a votat alocarea sumei de 100.000 de lei pentru restaurarea Bisericii Sfântul Nicolae Domnesc. Ministerul Cultelor i-a cerut arhitectului francez André Lacombe de Nuy, care lucra la restaurarea Bisericii Sfântul Trei Ierarhi din Iași, să întocmească un raport cu privire la starea de conservare a Bisericii Sfântul Nicolae Domnesc și a lucrărilor de restaurare necesare, precum și un deviz de lucrări. În perioada 1989-1993 s-au efectuat unele reparații și s-au spălat picturile, după care lăcașul de cult a fost resfințit la 16 octombrie 1994 de mitropolitul Daniel Ciobotea al Moldovei și Bucovinei, în prezența patriarhului Bartolomeu Arhontonis al Constantinopolilui. Începând din anii 90 al secolului al XX-lea, Biserica Sfântul Nicolae Domnesc funcționează ca paraclis mitropolitan sub administrarea mănăstirii Sfântul Trei Ierarhi.